Bună ziua, sunt reporterul așa de Băgăunie și vă prezent, nu vă prezent nimic. Tot. Stai așa că nu am putea. Bună seara! Și bine v-am găsit! Sunt Radu Coșmar Cățel Orb. Iar eu sunt Alexandra Storcescu. Și împreună vă prezentăm știrile. Știrile! Și merge. Prima știre din sport. Nu mai râde. Stai. Hai, începi. Prima știre din sport. Stai. Pleacă! Ieși afară. Hai, ieși afară. Vezi sport, mă. Vezi sport. Mai scuzați. Hai, ce bine. După 5 minute au ieșit 5 poponari. Ce-ai, mă? Mergi, taci, hai. Și naiba, click. De ce? Stai, mergi, stai. Ies, nu-i de nebun. Stai așa. Alo, română, știi? Băi, română. Hai să rugăm ca... Cum vai ei până la... Tu mă împingi așa, buf, am cu cap pe tine și gata. Hai, gata. Ar fi nebun ca... Mai spune să fac numărul, da? Avem Mai să fac numărul și mă rog. Da, și nu. Hai. Și mă speri și mă...